dezvăluirile din mățăraiele justiției și veți cunoaște cu această ocazie exemplul unui înalt magistrat cu importante legături atât în zona interlopă și interlopă grea, doamnelor și domnilor, cât și cu decizii extrem de controversate în ceea ce privește cursul acțiunilor judiciare la care a fost parte și ulterior pe care le-a părăsit. Haideți să-l vedem. Anchetat penal de Secția pentru investigarea infracțiunilor din justiție în dosarul numărul 1603 pe 2019 pentru fals în declarații, efectuarea de acte de comerț incompatibile cu funcția și trafic de influență, Ion Tudoran a căutat protecția adjunctului șef al SIJ, procurorul Nicolae Marin, și se pare că a obținut-o. O înregistrare video intrată în posesia România TV corelează sustragerea judecătorului Ion Tudoran de la procedura de urmărire penală de vizita pe care acesta a efectuat-o în august 2019 la sediul SIJ pentru a se întâlni cu bunul său prieten, adjunctul secției, procurorul Nicolae Marin. Înregistrarea certifică faptul că judecătorul Ion Tudoran a fost la sediul SIJ pe data de 22 august 2019. La ora 10:48, judecătorul ieșea din clădirea secției din strada Alea Modrogan. S-a dus apoi direct la sediul Curții de Apel București și și-a scris pe loc demisia fără preaviz din funcția de judecător, așa cum o arată un document al CSM. După alte 6 zile s-a internat pentru prima dată într-un spital, iar apoi a început să acuze probleme psihice, vizat fiind diagnosticul de demență. Toate aceste fapte constituie simple coincidențe sau fac parte dintr-un plan bine pus la punct de sustragere din anchetele penale? L-a învățat procurorul Nicolae Marin pe judecătorul Ion Tudoran să demisioneze imediat pentru a nu mai fi anchetat de SIJ? După 6 zile de la vizita la Nicolae Marin, Ion Tudoran s-a prezentat pe data de 28/8/2019 la camera de gardă a Spitalului Floreasca și a acuzat un atac cerebral. Ion Tudoran ar fi prezentat, potrivit unor surse, episod de privire în gol. A urmat între 30/9/2019 și 22/10/2019 internarea la Spitalul Obregia, unde a fost diagnosticat cu episod depresiv sever, fără simptome psihotice, dar și cu lipsa apetitului sexual, anhedonie. Fostului magistrat i s-a stabilit gradul de depresie prin întrebări banale, de genul: sunteți mulțumit de viața dumneavoastră? Sunteți în general fericit? Vă temeți că vi se poate întâmpla ceva rău? Pentru Ion Tudoran, proaspăt pus sub acuzare de SIJ, este evident care au fost răspunsurile. Interesant este ce a urmat. Cum depresia nu te scapă de cercetarea penală, fostul judecător Corneliu Bogdan Ion Tudoran și-a căutat, ori poate și-a descoperit, un diagnostic mai solid: demența. Corneliu Bogdan Ion Tudoran și-a comandat un test MMSE, Mini Mental State Examination, în cadrul căruia a oferit răspunsuri halucinante. Fostul judecător nu a avut habar să spună unde este, în ce an, în ce oraș se află și a avut mari dificultăți în a repeta până și propoziția capra neagră calcă piatra. Altădată, foarte atent la cifre și sume, Corneliu Bogdan Ion Tudoran nu a fost capabil să numere din 7 în 7, nu a știut în fața medicilor nici să deseneze cele două romburi din testul clasic MMSE. Tudoran nu a putut să reproducă prin desen nici măcar un ceas indicând ora 11:10. A reprezentat ora 10:50. E drept, există și posibilitatea ca judecătorul Ion Tudoran să sufere de această afecțiune. Întrebarea este de când a debutat această boală. De când nu mai știe Tudoran să numere, să spună în ce oraș se află, la ce etaj al clădirii? De 1 an? De 2? De 10 ani? La Curtea de Apel, derapajele verbale ale judecătorului penalist erau privite într-o notă îngăduitoare. Deși vorbea singur în sala de judecată și câte o oră, timp în care se lăuda pe sine și promitea răzbunare presei ce îndrăznea să scrie despre afacerile penale ale odraslelor lui, Ion Tudoran a fost tolerat. Dar dacă într-adevăr justițiabilii au avut mereu în fața lor un magistrat lovit de semințele demenței. Culmea este că, deși demisionase din data de 22/8/2019 fără preaviz, iar președintele României îi semnase decretul de eliberare din funcție începând cu data de 20/9/2019, judecătorul Corneliu Bogdan Ion Tudoran a declarat de pe patul de spital din psihiatrie hotărârea din dosarul Băneasa.
Documentul a fost adus la Curtea de Apel București de fiul cel mic, Tudor Ion Tudoran, pe un memory stick și predat unei grefiere, însă nu oricare grefieră. Informații exclusive obținute de România TV indică faptul că Ion Tudoran a aranjat ca memoristicul cu motivarea din psihiatrie în dosarul Băneasa să fie primit exact de grefiera Liliana Ghiță, o apropiată, chiar foarte apropiată a acestuia, cei doi fiind surprinși în trecut, împărtășind tainele dreptului penal într-o locație din zona Floreasca. Da, o poveste extrem de încălcită și de strigătoare la cer, dacă mă întrebați pe mine, și fiindcă totul făcea referire la fiul domnului Tudoran, acesta este la rândul lui un personaj extrem de important și de conectat la mățăraiele justiției, cum îmi place mie să le spun. Haideți să vedem în ce mod s-a implicat în toată povestea asta cu urâta ieșire din sistemul a tatălui său și care a fost replica lui, pentru că în sfârșit a vorbit. Fiul cel mic al judecătorului Tudoran, Tudor Ion Tudoran, nu a dat explicații pentru faptele sale cu încărcătură penală, deși a șantajat și intimidat martorii din dosarul deschis pe numele tatălui său și a supravegheat sediul SIJ, chiar în ziua în care procurorii efectuau audierea unor martori protejați. La data de 26 august 2019, informat nu se știe cum, de cine, că urmează a fi efectuate audieri importante în cazul său, judecătorul Ion Tudoran și-a trimis Odrasla la sediul SIJ. Ca ajutoare în această operațiune de tip mafiot au mai participat două personaje cunoscute lumii interlope, Andreescu Ciprian și Popescu Cristian, angajați ai prietenului Florin Pârvu, zis Chinezul, patronul de la Autovid. Sub coordonarea lui Tudor Ion Tudoran, cei doi oameni ai lui Pârvu au patrulat prin fața sediului SIJ și s-au plasat astfel încât martorii să priceapă mesajul de amenințare. Timp de 7 ore, Tudor Ion Tudoran și cei doi indivizi trimiși de Florin Pârvu și-au îndeplinit misiunea mafiotă de amenințare a martorilor protejați. În toată această operațiune au fost folosite mașini deținute de Autovid, firma lui Florin Pârvu. Însuși, Odrasla judecătorului a folosit un autoturism înmatriculat de Florin Pârvu. Dincolo de contactul fizic vizual cu martorii din dosar, fiul judecătorului Ion Tudoran a raportat telefonic atunci orice mișcare. Răzvan Savaliu, editorul site-ului lumeajustiției.ro, este în direct alături de noi. Bună seara, Răzvan! Voi ați făcut multe dezvăluiri despre spețele judecate de domnul Tudoran și mai ales cu privire la ultimele isprăvi de arme, care mie mi se pare pocal. Eu rămân cu asta, cu sentința, motivarea sentinței redactată de la Balamuc și care a fost luată de bună de justiția oarbă din România. Da, bună seara, Victor! Ai spus bine, noi la Lumea Justiției am scris foarte mult despre acest caz, care din păcate rămâne fără ecouri în pofida unor evidențe extrem de clare. Deci domnul fost judecător Bogdan Tudoran are mai multe dosare. De ceva vreme la Secția pentru Investigarea Infracțiunilor din Justiție, cu acuzații deosebit de grave, aceste dosare nu se mișcă. Dar să vedeți coincidență. Da, uitați ce spune fiul lui, pentru că Răzvan, fiul lui în sfârșit a rupt tăcerea și spune, o să rog pe colegii mei să mai dau o dată textul. În esență, fiul domnului judecător Tudoran spune că o viață întreagă și-a pus-o în slujba justiției și că dezvăluirile din ultima perioadă despre toate neadevărurile spuse în ultima perioadă despre el l-au îmbolnăvit. Lăsați-l în pace, dărâmați un om, lăsați-l să-și îngrijească sănătatea precară. Tatăl meu a fost și este un om integru, spune fiul său. Da, nu, lucrurile după mine nu stau deloc așa. Da, mă rog, deci, vreau să spun, Victor, despre cazul celebru cu dosarul cu dosarul Băneasa cu Institutul de Științe Agronomice. Da. Pe terenul ăla de 200 de hectare pe care azi este și ambasada SUA și pe care s-au construit s-a construit cel mai modern mall din București. Care are și un întreg cartier de locuințe. Acest judecător, Tudoran, a nenorocit, în opinia mea, pe toți oamenii care au făcut această investiție. Eu cred că nicăieri în lumea civilizată, cineva care face așa ceva într-un oraș, ajunge să fie condamnat. Acest judecător, Ion Tudoran, dând o hotărâre împotriva acestor oameni pe care îi obligă la o plata unor despăgubiri
demențiale. Deși oamenii n-au fugit cu terenul. Terenul e acum și acolo bine mersi. N-a plecat nimeni cu terenul ăla în spate. Dă hotărârea în decembrie 2018, după care se pensionează, nu știm de ce, probabil din cauza altor dosare. Se pare că avea probleme cu cineva din lumea interlopă. Da, cert e că s-a pensionat. Așa. Îl trimite cei de la Curtea de Apel București, tipă după el, cer oamenii, au făcut apel, cer oamenii hotărârea. Trece un an de zile, el era pensionat și îl trimite pe fisul cu hotărârea judecătorească pe un stick culeas electronic, hotărâre care este practic în zeci de pagini, sunt copy-paste după rechizitoriul lui Nicolae Marin, care este alt șeful secției de investigare a infracțiunilor din justiție. Păi, domnul Tudoran i-a confirmat rechizitoriul procurorul Nicolae Marin, care a fost adus fără la DNA cu mulți ani în urmă, fără să dea măcar examenul de grad. El a fost adus printr-o șmecherie, ca s-a făcut de mulți procurori DNA care erau duși pe un simplu interviu în urmă cu mai mulți ani. Da. Spune și mie, oamenii au ajuns acum în apel la înalta curte și cum se judecă ei cu o hotărâre dată la fond care nu este semnată, e adusă pe stick. Pe stick de la Balamuc. Până să rămâne să ne lămurim zilele viitoare cum să judecă oamenii. Mulțumesc, Răzvan, mulțumesc tuturor invitațiilor și dumneavoastră că ați fost alături de noi. Ionuț Grigore.